Salut! Dacă ești nou în lumea criptomonedelor și dorești să cumperi tokenuri Neotech pe Mexi, iată un ghid rapid pentru a începe. Creează un cont. Descarcă aplicația Mexi și pe smartphone-ul tău din App Store sau Google Play. Pentru o înregistrare rapidă, poți folosi contul tău Google sau Apple. Nu uita să folosești codul nostru de recomandare pentru a primi recompense suplimentare. Completează verificarea KYC. Înainte de a cumpăra criptomonede, folosind fiat pe Mexi, asigură-te că finalizezi procesul KYC. Verifică-ți identitatea pe platforma Mexi, având un document de identitate pregătit și nu uita să zâmbești. Depune fonduri. Pe pagina principală, accesează portofelul tău din colțul din stânga pentru a vedea soldurile și selectează depunere, urmat de cumpără cripto. Alege moneda preferată și urmează instrucțiunile pentru a depune fonduri prin card de credit sau transfer bancar. În acest ghid vom cumpăra USDT cu cardul de credit. Asigură-te că ai verificat limita de cheltuieli cu banca ta și că ai finalizat KYC pe Mexi înainte. După ce depunerea fiat este confirmată, accesează portofelul tău în secțiunea fiat și apasă pe butonul transfer pentru a muta USDT din fiat în spot. După ce USDT-ul este disponibil în secțiunea spot din portofelul tău, ești pregătit să cumperi Neotech. Cumpără tokenuri Neotech. În partea de jos a aplicației, apasă pe butonul Trade. Caută tokenul Neotech tastând perechea de tranzacționare Neotech/USDT. Poți plasa un ordin limit la un preț preferat sau executa un ordin de piață pentru a cumpăra imediat. În acest ghid vom folosi un ordin de piață pentru a cumpăra Neotech cu 104 USDT. Apoi apasă pur și simplu pe Buy Neotech. Felicitări! Acum deții tokenuri Neotech. Le poți păstra pe Mexi, tranzacționa sau retrage într-un portofel descentralizat pentru a beneficia de viitoarele noastre integrări D-App. Pentru orice alte întrebări, nu ezita să ne contactezi pe neotechai.com/contact.